Felul cum se udă răsadurile este important pentru a evita lungirea acestora. Răsadurile se alungesc din cauza unei accelerări a procesului de dezvoltare a plantelor. Acest lucru poate fi cauzat de hormonii de creștere, de factorii de mediu sau de anumite lucrări tehnologice. Temperatura este importantă în creșterea răsadurilor. Dacă temperatura din timpul nopții este mare și ziua este mică, atunci răsadurile se vor alungi. Totodată, răsadurile trebuie să aibă parte de lumină, în caz contrar, acestea se vor alungi spre zonele luminoase. Excesul de apă este un alt factor care duce la alungirea răsadurilor, mai ales dacă sunt ținute la temperaturi ridicate. În cele din urmă, răsadurile se mai pot alungi și din cauza excesului de azot. Cum se udă răsadurile? În primul rând, trebuie să folosim apă care a stat cel puțin 24 de ore și a cărei temperatură este un pic mai mare decât cea a camerei în care se află răsadurile. Ideal ar fi să folosim apă de ploaie sau de fântână și să evităm apa de la robinet care conține clor. Plantele se udă și în funcție de umiditatea aerului din încăperea unde le ținem, dar și în funcție de pământul pe care l-am folosit sau adâncimea recipientului în care au fost semănate. Totodată, apa nu trebuie să stagneze în pământ, așa că trebuie să ne asigurăm că recipientul are găuri de drenaj. Vremea este și ea importantă. În cazul în care este soare și este cald afară, răsadurile trebuie udate, mai ales pentru că pământul se va usca mai repede. În zilele înnorate, când soarele nu iese, udarea se face mai rar. Umiditatea solului în care se află răsadurile se poate testa cu degetele. Dacă solul este uscat la suprafață, este posibil ca umiditatea să se mențină și dacă le udăm în continuare, apa care stagnează o să afecteze rădăcinile răsadurilor. Pământul trebuie să se usuce bine înainte de o nouă udare. Și, bineînțeles, cel mai bun moment pentru a uda răsadurile este dimineața.